După unde ai fost pe acolo și ai mâncat ciuperci? Nu, fă, am avut o revoluție. Revelație. Da, știu, dar pentru ele e același lucru. Am avut o, revelație. Adică am trecut prin comună și m-am uitat la case și am început să iubesc omul. M-am uitat la oameni și am început să iubesc ca pe subalternii mei. Iubesc pe cei 3 polițiști comunitari. Iubesc fauna și flora acestei comune. Și bă, zic de Luciu Apei, vreau să fiu primarul oamenilor, al gâzelor, vreau să fiu primarul fiecărei păsărici din Cloncape. Toate bune și frumoase cu revelația matale, mea stătică. Numai că, din păcate, acum nu sunt alegeri. Fratele meu, facem revoluție. Exact. Ca și mio amigo Che Guevara. Băi, eu nu știu ce Guevara, dar asta cu revoluția îmi place. O facem. Da, o facem. Dar, dacă primarul pățește ceva, atunci funcția lui este luată imediat de viceprimar. Viceprimar. Ceea ce care adică noi nu suntem. Nu? Nu! Da? Asta e legea? Așa e legea. E bine, atunci, bun. Revoluție nu facem că precis moare cineva? Atunci vină tu cu o soluție de la tine în Parlament. Facem referendum. Păi ce căutați, mă, în casă? Cum intrați, mă? Cine ești tu, domnule? Du-te, domnule, afară, de nu bați la ușă, nu nimic! Du-te, domnule, deci, Oleu, stai! Domnule, dacă ești vreun hoț, îți dau tot ce vrei. Deci îți dau, poți să iei tot ce vrei din casa asta. Te rog eu frumos, ce ia pistolul ăsta? Ești de la poliție, e bine, asta e mai bine. Ia, te rog eu, pistolul ăsta din față, că nu-ți fac nimic. Ce vrei să te bag cu mâine goale, cu ce vrei să fac? Ia pistolul! de ajutorul tău. Păi de ce să te ajut eu? Pentru că dacă tu nu ai ajutat pe mine, tu va muri. Dar n-am vrut să zic asta, n-am vrut să zic că nu te ajut. De ce? Adică ce să fac ca să te ajut? Zic că te ajut cu ce vrei tu. Uite, aștept pe cineva, te ajut cu ce vrei tu și mă lași în pace. Asta e toată chestia. Nu mai tragi mine, nu faci nimic. Nu trebuie te adus tate potcovarul la Paris. Și așa nu pățit nimic. Te rog eu, uite, a venit o fată, te rog eu frumos, aștept pe cineva, uite, te rog eu frumos, am făcut masa, am pregătit masa, mă chinui de mult timp să o aduc pe fata asta. Hai să te rog o chestie. Prezent aici. Stai o secundă. Deci mă lași să fac cu fata asta, să stau cu ea la masă și să vorbesc cu ea și eu după aia, uite, vorbim, îl aduc pe state potcovar la Paris să-ți fac tot ce vrei tu. Te rog eu frumos, nu, te rog eu frumos, nu faci asta, te rog eu frumos. Te rog eu frumos, tu știi că nu mă chinui să o aduc, vorbesc foarte serios. Îți dau numărul de telefon sau uite, stai în fața casei sau așa până termin eu și după aia îți rezolvi toată problema. Te rog eu frumos, uite că pleacă, te rog eu frumos, lasă-mă, te rog eu frumos, atâta, te rog eu un singur lucru, te rog. Aoleu, extraordinar, uite, pleacă, nu pot să cred așa. Uite cum pleacă fericirea mea, nu pot să cred așa ceva. De ce? Te rog eu frumos, uite cum pleacă, te rog eu frumos, lasă. Eu sunt Andreea și sunt urâtă, dar mă cred frumoasă și sunt ca o zi. Și abia aștept să vină prințul Corgi și să mă ia. Ce caut eu aici, în camera mea? Ce cauți tu și ce caut? Te rog, ia mea! Hai, strigă pe maică ta să vină să te salveze, hă? De ce o strigi? Să vină aici pe cap? Mama! Ieși afară! Hai, cheamă! Mama mea mă iubește, nu ca ta care a plecat în America și te-a lăsat aici. Au, mama! Și mi-au fost dat mie să văd în ziua de astăzi. Că calci tot. Și să și faci aici. Și calc. Calci, nu? Și calci. Și sunt. Asta este bună de făcut curat în casă. Asta de mers la gunoi. Asta n-am cuvinte. Păi asta e... Păi dar ce au? Că sunt hainele mele bune. Păi, fetiță dragă, tocmai asta este problema. Că sunt hainele tale buni. Că ele sunt buni. Sunt buni când moare lumea.
oricum acolo se plânge, stă cu ochii în jos, nu se uită la tine, Doamne ferește. Păi spune și mie ce haine trebuie eu să port. Decoltate, ca să ieși la înaintare, ca să uite lumea, să aibă și vedea. Dar mie nu-mi place să umblu decoltat. Nu-ți place? Uite, vezi, asta este a doua problemă, că de-aia l-ai găsit pe plăpându-și ăla de Tudor. Că dacă vrei un bărbat tânăr, frumos și bogat, și frumos și bogat, trebuie să știi să te îmbraci. Dar lasă, că te dau eu pe brastă. E super dacă mă întind puțin, sunt cam obosită. Fetiță, să mă ierte Dumnezeu. După ce că ai platfus, mai ești și puturoasă. Mă odihnesc puțin că nu mă simt bine și lasă-le așa, că le aranjez eu mai târziu. Nu te simți bine. Și bărbat de vazul să te mai iert pe tine. Simte. Uite, hai. Hai. Doamne, și mă așteaptă. Mama, vino! Ce ai făcut copilului meu? Sigur, puteți intra? Păi intru că sunt în casa mea. Ce ai făcut? Mă doare, mama! Iubitul lui mama, pupă mama și trece. Cum îți permiți tu să dai în copilul meu? Copilul tău mi-a stricat cei mai buni mantofi pe care aveam. Și o să-ți cumpere maică de alții. Măcar atâta să facă pentru tine. Așa e cu copiii făcuți la bătrânețe. Ieși mă afară din camera mea. Ieși afară că te prefaci, n-ai lacrimi, nu te cred, înțeleg. Ei, să vezi tu numai când o să-i spun lui taică tu ce o să pățești. Sunt convinsă, mi-e foarte frică. Iubitul lui mama, hai să plecăm de celule. Hai să facem lecții. Dar mă doare capul! Bun, am înțeles referendum. Dar de ce-l facem? Cum de ce? E foarte simplu. Dacă reușim să-i convingem pe toți sătenii să facem referendum, atunci înseamnă că primarul e dat jos, organizăm alegeri și poți să candidezi și matale. Adică alegeri mai devreme. Alegeri mai devreme. Bun. Vre, dar cât costă un reverbreu de ăsta, cum dracu-i zice? Madame la flam, dar nu cred că banii sunt o problemă. Hermano, sponsorizez eu toată operațiunea asta. Cadou de ziua ta. Pentru că a început să mai enerveze primarul ăsta pentru tot ce ți-a făcut. Eu zic să ne enervăm, frățioare, pe dinăuntru, da? Și pe din afară nu ne enervăm. Și mersi pentru cadou, dar nu ne trebuie bani. Dar de ce vorbești, mă, așa? Ne trebuie cum nate mereu, ne trebuie nouă. Ia vezi pe cine mă sună. Ce dracu mai vrea și ăsta? Hai, Venus, dezvoltă. Trebuie să-i convingem pe toți sătenii că primarul ăsta popeangă e un prost, ceea ce și e. Și atunci să face referendum. Gata. Bun, perfect. Bun. Extraordinar, dar asta e culmea. Nu răspunde, mă, am sunat de 100 de ori, de câte ori vrei să sun de 1000 de ori, nu răspunde, uite, încearcă și tu că ai fost aici lângă mine. Uite, ia telefonul și sună la tăticu, că caut acolo, la tăticu și vezi că sună la tata de stare cu covar. Nu răspunde. Am încercat odată. Păi am încercat de 1000 de 100 de ori, de câte ori vrei să încerci? Încă o dată. Doamne, maică. Ce fă, mămică, era Stevenul? Nu fă, era greșeală. Fă, muierele, ia cărați-vă. Hai, avem consiliu între noi. Ia, Menodoro. Eu fac liniște. Pot să stau? Bine. Venusică, îmi place. Mă bucur. Dar știi, îmi place că o ador. Nu răspunde, uite, dau pe... Stai o secundă. O sun pe Minodora mai bine. Cine Minodora? Nevastă mea, o sun pe nevastă mea. Sunat la ea? Încă ceva. Ce zic eu lui... De ce să vină state la Paris? Nu mai suport, m-am săturat. Ți-am spus că dacă o să o aduci aici o să fie nenorocire. Ea mai trebuia în aglomerația asta. Mă doare și acum capul. Pe mine mă doare tata capul de când vorbește măta și uite că eu suport. A bătut copilul, înțelegi? înțeleg, Și eu așa ceva nu mai admit. Bă, Prezlo, ce cauți mai? Tu nu vezi că avem viață intimă de familie, stăm la masă? Du-te dracu la tine în cameră, lasă-ne în pace. Hai, domnule, grijă cu tensiunea, că ești un bătrân. Măi, obraznicule! Cum vorbești așa, nenorocitule? Nu, ăsta chiar are dreptate, să știi. Ia să-mi văd eu de-a lângă așa, dracu. Dar ce e, Marcele, unde te duci acum așa? La țigan, să mănânc o firma. Uite, ia-ți mâncare, ia-ți mâncare. Da. Nebunii, Marcele!
Cred că trebuit căutat foarte mult informații. Și informații rău, și informații bune. Știut foarte bine ce făcut tot ce făcut asta primar. Foarte bine, foarte bine, foarte bine. Altă idee. Ermano, dacă nu găsim, căutăm noi ceva artistic, cum făcea Marele Fidel. Marele... Să nu-mi spui că l-ați cunoscut și pe Marele Fidel Castro. Evident! Da, îmi place asta, îmi place asta, așa. Barba mare, da. În scenarea asta, spectacol, îmi place. E foarte bine. Deci, începem operațiunea. Cum să se cheme ea? Păi, cum să se cheme? Referendum. Ne dăm de gol. Da, nu e, are dreptate, ne dăm de gol. Mă gândesc așa la ceva neon. Nu știu, de exemplu, totul pentru stătică, totul pentru primărie. Da, poate mai târziu. Perica la primărica. Așa, îmi place cel mai mult. Mulțumesc mult de tot, dar nu pot să o bag. Îmi trebuie ceva eficient, scurt și violent. Dat în cap la primar. Tăticule, m-a sunat Stevenul, tăticule, și mi-a zis că un ciuhap s-a dus peste el și vrea să ia curvele, banii de pensie, toți copiii și producătorii și tot! Bine, și de ce te-a sunat pe tine, nu m-a sunat pe mine? Dar nu m-a sunat pe mine, te-a sunat pe tine, dar mămica asta nesimțită i-a închis! Păi da, dacă vorbeați de refereu ăla și m-am zăpăcit, acum am greșit și eu. Oh, fă mine, pe Steven. Deja a făcut asta, patron. Deja a făcut, dar asta nu răspunde. Aoleu, tăticule, dacă l-au omorât, mă, tăticule, pe Steven, mă, și acum rămâne și săraci! Gura. Plecăm la Paris. Cum o să pleci la Paris? Și cu referendumul cum rămâne? Păi nu plecăm toți. Dar cum? Tu stai aici, te ocupi cu semnăturile, tu cu spectacolul și tu cu informațiile, da? Și eu plec la Paris. Da, eu și eu cu tine. Da, și eu vin, tăticule, că nu l-am singurel pe Stevenelu. Răspunde. Asta a făcut deja, nu răspuns. Insistă. Sigur. Hai, la bagaje, repede. Da, gata, repede. Ocupat? Ce faci, mă, acolo? Hai, ești mai repede, că eu-s gata în 2 minute. Așa-s pensionarii, termină repede. Ce ai zis, mă? Ia mai zi odată, că n-am auzit bine. Ocupat, fac baie și ies. Baie? Ai mama ta. Perica, s-a nevrut vorbit. Să vin. Să rămână alumatale la stătică. Bine. Te rog frumos să-mi acorzi mie 1 minut în viața alumatale. N-am timp, dar zi, hai. Știi că am pierdut cărciuma aia și... Condolițe, ce vrei să faci? F-a nevrut făcut bar. Așa. Aici, la clatatele la noi. E o minunăție de bar. Înțeleg. Și eu? Patronul că a avut acum bar, vrut vândute plecat America. Nu înțeles de ce. E ieftin de tot. E pomană curată. Și eu cu ce să te ajut, mă? Păi, n-a stat, cu tot ce poți matale, material, spiritual, cu protecție, cu... Ți se pare că e bună idee? Ideea bună. Acum criza. Barbat vrut mers la cărciuma băut mort. Nevasta a vrut mers biserica. Bine. Vă ajut. Și cu barul și cu biserica. Să aibă femeile unde să stea în genunchi, cât bărbații lor stă 4 labe la bar. Nu? Ce steaua, mă, să-i faci acolo, mă? Ești, mă, că sparg ușa. N-a ieșit ăsta, mă? Alinus trebuie să facă baie, mâine merge la școală. Ce fac cu băița lui? Ești, bă, că trebuie să trebuie copilul în baie, bă. Mai are voie să facă băiatul în casa lui? Ei, Cucoană, n-ai somnia pastile. Hai, bă, mai repede!
Ia uite la Gata, Lasă-mă liber. pe mine, gata. Tu știi cu cine te pui, bă, țâcă. Vă rog să vorbiți civilizat, băiatul meu nu v-a făcut nimic. 2 ori 2 fac 4, pălăria și rahatul. Poezie, civilizație. Ia bă, caldă, Marcele! Ce-ai făcut, mai? Ai consumat toată apa caldă? Cum pragul mă să-ai reușit, mă, performanța asta? Hai să te spele, mama jos. Cazul nu e pentru 2 persoane. Eu n-am absolut nicio vină. Te crezi bărbat? Atunci pregătește-te să o duci ca un bărbat. Noapte bună, domnule primar. Ești civilizat. Du-te, bă, la culcare. Aici lucrez? Da. Vrei să bei ceva? Deși am eu față de băut ceva în barul ăsta. Nu te uiți așa o leac la mine și cocoană sunt? Atunci cu ce ocazie aici? Am venit să vorbesc cu tine. Despre ce? Despre niște... Ce s-a întâmplat? Cine-i? Tony? Tony. Și nume frumos. De prinț. E medic. Medic. Medic de vaci. Medic de vaci. E veterinar în sat. Dar spune-mi despre ce vrei. Despre ce vrei să faci? Dă-te, domnule, din viața mea. Că vorbesc eu. Când s-o coașe. Flacăru! Ce vrei, mă? Ce faci? Fă! Bagajele! Păi de ce fă atâtea? Luăm niște periuți, chiloței și restul cumpărăm de acolo, direct. În magazin e tălus. Dar mi totul de acolo, așa? Totul. Ia un sfârcănia de acolo. Enea, păi fă, tăticule, iar venim cu multe valize, de unde le mai punem? Păi și când ne ducem tot cu astea pe astea, unde le punem, mă? Pătăște în vârful, vrei să nu mai ne ia nimic și nu mai depunem la 60, să ducem înapoi. Hai, gata, mă, imediat să rezolvă. Na, asta te și cu mine cum rămâne cu barul? Te ajut. Da. Ferică, poți să ai grijă de bar, barul e al tău. Da? Cadou de la mine pentru nepuțel. Vraiment. Pentru norociri. Mersi beaucoup, Peric. Mersi. Pentru niteric. Faci mi o cafeluță? Păi ce, au voie minorii să bea cafea? Ai dormit prost azi noapte, a? Trebuia să-mi spui că veneam să ne culcăm împreună, nu-i problemă. Vină puțin, domnule. Pune mâna aici. Ești simpatic, dar ți-ar trebui puțin mai mult curaj, vezi? Dacă mă aștepți puțin, te duc eu la școală. Nu, că nu mai merg cu bicicleta de când eram mică. Pa. Pa. La France de Charles Trenet, c'est la France de tous les Français. La France rêvée, la France passée, mais jamais oubliée. Mă, cine dracu fură baterii din casa asta? Că uite, rămâne portretele noastre fără baterii. Hă? Tu le furtărezi? Da. Allô, papa? C'est moi, Françoise. Ce faci, fetița mea, Françoise? Hei, ce faci?
Qu'est-ce qui s'est passé? E, fă, cine-l sună pe tactul? Iar e fomista aia? Alo? Hai, mă, mămică, ce ai cu ea, săraca? Că e și ea singură pe acolo, n-are și ea pe nimeni decât pe iubitul ei la franțuzul. Aoleo, dar ce milă mi-e de ea cum stă ea singură acolo și la Paris. Nu vrei tu, fă, să o iei de suflet? Alo? Dacă pai zici vorbă, te-a luat dracu, ai auzit? Vorbești cu mine? Nu, François, nu cu tine vorbeam, nu. Vorbeam cu niște câinișori. De-aia am tras un șut lui unul și pe ăla l-am potolit. Ia spune, ce s-a întâmplat? Papa, ascultă-mă. WhatsApp? Uite ce s-a întâmplat. Eu m-am despărțit de Ala și nu am unde să stau. Am încercat să dau de Steven, l-am căutat și aseară și nu știu unde e. Nu dau de el. Ați vorbit cu Steven în ultima vreme? De ieri nu, tăticule, de ce? Foarte rău. Fata mea, hold on. Eu nu mai am avut de mult o criză de glicemie și dacă fac una acum din cauza lui Steven, îl omor. Tăticule, dar de ce să-l omor pe Steven? Tăticule, că el ți-e dedicat. A dispărut de 2 zile. Cu banii mei. Și poate că el a dispărut mai de mult și ne dă nouă telefoane, așa să zică că s-a închis în Paris. Pot să zic și eu ceva? Da? Da, fă! Dacă el acum așa e pe undeva cu burțile la soare Da. și cu curvile pe el grămadă Da. și dacă cheltuiește el acum banii lui stătică, Da. care e și banii mei, cheltuiește banii lui stătică. Stați pe holdon. Fata mea nu intra în panică, nu intra în casă prin efracție că creezi un precedent, du-te la hotel. Papa, Acolo spui că ești fata mea și îți dă o cameră. Lângă casa mea e hotelul. Noi venim cu primul avion la Paris. Da? Că nu ne e frică de 3. Da? Da! Hai. Ședință toată casa. Consiliu! Ședință toată lumea! Fata mea, te pun. Haide! Am dat eu ieri cu aspiratorul. Păi mă, camelușa, mă, de ieri până astăzi. Nu s-a pus praful, mă. Păi dacă făceam eu așa când... Când ce? Nu mai contează. Tu hai, du-te, îmbrac-te și du-te repede până la niște vișini să împrumuți un cățăluș. Dar unul mai mitel, așa, mai amărât, mai vai de el. De ce? Ca să mă mărit? Păi, ce să faci cu cățelul? Hai, nu mai du-te repede și fă rost de un câini, n-auzi? Și ți-am zis să faci curățănii în altă zi, nu tocmai astăzi. Să rămână. Medicul Anton Văcărescu mi-a zis neafane că aveți un cățel bolnav. Am... O să încep cu ordinea vârstei. Cu aia mai mică. Babi, cât sunt eu plecat, de câte ori îl vezi pe băiatul lui Popeagă, dă-i să sară, dar să sară sus, să nu te menajezi. Dar de ce n-ai state să mă bată iarăși tărică? Păi nu, mă, că el până acum te-a bătut din educație, că să nu faci tu de capul tău acum, ești în misiune, nu? Păi, patron, acum război. Așa e. De război e vorba. Frățioare, eu plec să ne vedem cu bine. Rămâi stâlpul la familia mea, la casa mea și la turnul de afară. Ai încredere în fratele tău. Bine că te-ai sculat să-mi iau și eu pălăria. Da, o să-ți aducă noroc, să știi. Da. Dacă pot ca să întrerup eu ședința niții. Te rog, întrerup eu. Hai, dracu, odată că taxiul așteaptă, dar avionul... Așteaptă și avionul. Oștenilor! Noi plecăm să luptăm pe 2 fronturi noi, departe,
în țări și meleaguri înstrăinate. Voi rămâneți aici cu râul și cu ramul, porniți războiul, porniți referendul, să-l dăm jos pe Popeangă. Nu mă aplaudă nimeni? Așa. Hai, gata. La arme! Serviți, vă rog, o prăjiturică. Sunt făcute cu mânuțile mele. Da? Da. Dumneata ai făcut minunăția asta? E o rețetă de la mamica. Poți să-mi spui marșica? Foarte bună. Toni. Vai! Dar ce nume frumoase! Două! Anton, Toni. Mie mamica mi-a dat numai unul. Că Toni vine de la Anton. Anton, Toni, un diminutiv. Pentru prieteni. Toni. Foarte bun. Da. Și? Pe el cum îl cheamă? A, nu să măr, tată! Nu-l cheamă. Ce să-l chemi? De cățel vorbesc. Cum îl cheamă? Au plecat. Că eu au venit să ducă undeva și dacă eu au venit, au plecat. Că el are locurile lui unde se duce. Și l-a lăsat așa singur prin sat? Da, mai iese el câteodată. Când îi vine neapărat să... Dar se poate întâmpla ceva. Ba nu, Mari. A murit cățelul. Eu nu am... A murit cățelul, că era bătrân și bolnav. Poate că e mai bine că s-a întâmplat așa. Acum nu mai suferă, poate că... Nu? O să-mi țât, săracul. O să-mi țât că-i vine sfârșitul și-o plecat. S-a dus așa, ca elefanți. Crezi? Da. Mama! Mama! Unde m-ai adus? A început războiul, se face cu voiul? Vrei să ai răbdare. Ce culori? Ce s-a întâmplat? Ce țipe așa? Uite și tu, a blocat baia. Doamne, nu e Care baia? adevărat. Baia mare? Baia de aramă? Baia de arier? Zi-mă care baia? Poate imediat lacă tu de pe ușă. Cum îți permiți să blochezi intrarea la baie? De ce faci, Marcele? Ce mă fac eu, mă, Marcele, mă, cu tine? Nu știu ce cu el. Ce e asta? Ce nu știi să citești? Profesoară, nu știe să citească. Vai mama lui de învățământ la distanță. State! Ma! Ce-i fac? Haide-mă situația lângă mine, mă, că m-am plictisit, mă. Nu vin nu vin de superstiție. Ce Eu nu merg în avion în aceeași linie cu familionul meu feminin. Hai mă, te rog eu, mă, vino, că nu mai pot să plătesc seala, mă, să schimbăm și noi. Tu vrei să pățească avionul ceva? Să-i să spargă un cauciuc? Sau să despresurizeze și să ne impresioneze pe toți? Plus că locul e ocupat lângă voi. Ce? Lângă voi e locul ocupat, auzi. Păi te rezolv eu asta, stai de... Nu rezolva, te rog eu. Bucură, mă, nu mai țipa așa. Mă, nene, mă auzi? Auzi care-i treaba? Te rog eu frumos așa, cu toată politețea de care eu sunt în stare, fă-le nițel Dacia. Nu înțelege fă-sta nimic. Ce, crezi tu că nu înțelege? Eu cred că să face că nu înțelege. Auzi, bă? Te rog eu să te la o parte, că pun pe toți oamenii lui Tăticu la aeroport să te aștepte să te ia dracul la o bătaie, dă-te! Bă, stai, ce ține al drept, nu te dai? Na, uite așa, hai Tăticu, că ai loc, vino ca... Hai că mi-a trecut și somnul și tot. Fă! V-ați stâmpit? Nu lăsați omul în pace? Dă-te jos, dă-mi brațele la străinul imediat. Tu vrei să-ți mai fac un ochi așa? Menodoro, treci la locul tău? Uită-te bine la măta și spune-mi dacă vrei să te fac ca pe ea. Dacă vrei să te fac ca pe ea, mai sui odată în brațele la mea. Da? Nu. Ia, hai, De ce termină. ești așa de răgușit? Dă la aerul confecționat. Hai! La colcare toată lumea.
S-a înțeles? Până la Paris intrați la criogenare, că vă ia mama drept. Domnule, te rog eu frumos în numele familiei mele feminine, eu îmi cer scuze. Bagă căștile în loc și culcă-te, dă-te drept. Te scuzați. Ce râde pus la De mameluc, săraca. A sosit Venusică și Barcelonica. Azi mi-am luat liber de la Parlament, ca de obicei, și am venit să-l rezolv pe neastătică. Da, și am venit să-l văd pe Babi. Da, vezi-l. Babi, ce faci, mă, acolo? Dă-te jos, hai, vină încoa. Ăsta, ajutat eu, așteptat. Da, pe mine mă interesează, v-ați gândit la ceva? Avem vreun plan? Da. Ceva? Premier fois trebuie inventat probe. Nu trebuie inventat niciun fel de probe. Asta doar așa, în ultima instanță, într-un caz de forță majoră, pentru că avem destule la vedere. Vă garanteză Venusică. La fane, la bar, totul aranjat, pus la punct 100%. Asta este perfect, excepțional. Dați-le de băut la oameni frumoși și să vezi cum să dă șchid imediat sub apele vorbirii. In vino veritas! Erica, pot măcar să rămân eu să am grijă de copilașii tăi? Na, atunci e foarte bine. Hai că aștept la mașină. Te-am pupat, Barcelonico. Să trăiești, Babi. Hai că nu e timp. Hai. Pregătit la mine, venit. Ce faci? Ce e asta? Ai făcut program la baie? Adică nu ți-e rușine să-mi interzici să intru în baia mea? Să mor eu dacă mi-e rușine. Țăran nenorocit. Ei, uite cum vorbește un cadru didactic. Frumos din partea ta. Uite cine ne învață carte pe alinușa nostru. Eu ca face, dar de citit și de vorbit, gata, s-a dus dracu învățământul românesc, e cu mâinile pe piept. Dacă nu scoți lacrele, le sparg. Cu dinții, nu fi fraier, plătesc eu dantura. Băi, 1, 2, 3, pe 4 din casa asta este a mea. 3 pe 4 sunt ale tale, agramatule. Sunt, este, nu contează, principalul că recunoști. Până una alta faceți baie după programul care l-am afișat. Pe care le-ai afișat. Pe care l-am afișat? Ascultă, bă, deșteptule, 24 împărțit la 4 fac 6, 3 ori 6, 18. 4 ori 6, 24, ți-am făcut și proba. 18 ore ale mele, 6 ale voastre. Mama voastră de nenorociți. Gata, mă, nu mai plânge că mă doare capul, ia, las! Aoleu, că m-a apucat toți bracii aia mari, gata! Nu mai plânge, fii cu minte! Mă, ce dracu e, mă, în casa asta? Unde e, mă, bona aia, aoleu? S-a dus să smulgă vaca. S-a dus să smulgă vaca. Gata, nu mai plânge! Aoleu, Doamne, du-te și caută, nu mai sta așa! Unde să mă? Ia, lasă, mai bine stai tu cu ei, că am niște treabă. Nu știu ce să le fac eu. Ei, ce să le faci? Niște treabă. Păi și ce le fac? Stai, mă, frate, ce să le fac? Vino cu apă, vino cu apă. Ai, de sus pe mese fără să ne pese fa, ce gălăgie lumea să ne știe. Hai, de sus pe mese fără să ne pese fa, ce gălăgie lumea să ne știe. E numărata oară mă faceți de râs în public. Fă, nu ți-a ajuns că ți-am învențit ochiul ăla, da? Nu ți-a ajuns, Menodoro, că ți-am dat-o de exemplu pe măta, nu? Da, în 3 zile mi-a albit părul din cap. Și acum, capac peste pupăză, mi-a scos un fir de păr de smoc negru. Mă, ce dracu ești așa de chitros, m-am făcut și noi nițică Caterin, că mare șmecherie, 100 de euro e amenda. Tăticule, a fost ieftin și ne-am distrat mișto pe deasupra. Păi, fetelor, mă, cu 100 de euro vă dădeam de 50 de ori în roata mare. Nu-mi place în roata mare, că borăs. Și ce dacă nu stăteam eu de desubt? Hai. Chia. Care cheie? De la casă. De la București? De la Paris. La ce-ți trebuie? Poate ca idee ca să intru eu în casă. Menodoro Chili. Cum arată? Așa și cu dinți. Ce dracu, că doar a intrat de teori în casă. Da, fă, mămică, dar era ușa tăscuiată că noi suntem primitori. Nu e la noi.
Păi văd și eu că nu-i la noi. Dar nici la mine nu e. Ce facem? Spărgem ușa. E să vă pâie dragul să-mi infracționeați bunătatea de căsuță. Că vă ia mama dracu. Eu zic așa, adunarea și căutarea după chei. Hai! Bre, n-ai văzut cheile Sub noastre? scaunul unde ai stat tu, Stai așa nițel. dă 3 dinți mai încolo Poate și ne-a caută căs- acolo. Flacărus, deschide pombagajul și vezi în pombagaj. Hai, și mișcați-vă mai repede. Ia bagă-vă și tu 2 voceci. Pane, asta nu lucru calitativ. Asta nu trebuie. Aici a avut potențial, dar trebuie o idee. Băi, țigane, când am început eu cu barul, în prima zi aveam un grătar 4 mici și 4 berbă. A doua zi aveam 10 mici și 10 beri. Ei, a treia zi n-am mai mâncat nimeni mici. Pan, în primul rând, eu nu băt țigani, eu tieri. 2, asta nu loc de mici. Nu asta trebuie făcut noi. Noi avem nevoie o idee bună. De la noi din sat au plecat mulți care s-au ajuns la București, sunt vedete. Și asta? Vodcă. Mamă, ce Asta vedete mulți? Bun, vorbit cu ei, venit încoace. Sunt eu, Barcelona. Ce-mi place de tine, mă, că ești așa un bărbat adevărat. Nu ca Venusica. Ce mi-ar place să mă tăvălești așa un pic. E, ce faci, dulceață? Scump. Nu, eu am crezut, adică... Bine, știu, și mie îmi place mult de tine. Dar tu ești măritată. Da, sunt măritată. Așa că nu pot, adică pot, dar nu se cade. Nu se cade, nu. Pe sigur. Ești emoționată, știu. Nu trebuie să cazi în prada dorințelor. Nu trebuie, nu. Dar eu simt că mă dorești, da. Trebuie să ne gândim și la bietul Venus. Da, Venus. Pe sigur, Venus. da, Venus. Venus! Laila! Da? Zi, vine la mine să vedem filmele? Nu pot, mă duc la Ploiești, că trebuie să mă duc să veni ca mea la doctor. Ce? Opa, cine-i tânărul? Horin. El e Florin? Laila. Uite ce-i povestești despre mine. Te conduc la gară? Da. Eu sunt cu mașina. Da, am văzut, conduci foarte bine taxiul. Ce facem? Să nu uitați borseta mea. Hai. Oprea! Steven, tu ai o relație? Că nu le pui cum trebuie și tare. Ce faci, nu mă înșeli? Nu, Minogoro, eu sunt... Ești sau? Am... Păi ai sau n-ai? Bonjour. Sigur că bonjour. Oh. Ce urât e, fă. Spune-mi, Steven e... C'est mon ami. De asta mi-era frică. Nu înțeleg, domnul Venus, dacă nu înțeleg. Explică și mie cum e. Ce să nu înțelegi? Este elementar, primare. Banii de la UE nu mai vin. Gata. Oamenii a început treaba, e nevoie de ei, domne. Ai luat șpagă?
A venit să-l pun la frigider? Ah, văd că e un obicei ăsta cu șpaga. Trebuie să te gândești bine înainte să pui să se demoleze casa lui state. V-ați votat salarii mici. Ăsta e defectul. Prea mici. Lasă-l dracului pe state că se descurcă el. Te fac asociat la treaba asta. Vrei să mă cumperi? A? Nu, domne, vreau să respect legea, n-auzi? Ce lege? Legea! Ce lege? Ascultă, primare. Ai timp destul să te gândești. Bagă-ți bine în calculatorul ăla din cap. Milionul sau casa lui stătică? Cine ești tu, mă, să faci pe Julietul la mine în casă? Aha, e și de la poliție să-ți faci colegi de râs, nu? Te-a trimis Jean? Eu am făcut doar datoria mea. Tu cunoști Jean? Da, îl iubesc. Tarză la focurile iadului să lasă. În sensul ăsta. Tu cu mine putem ajuta reciproc. Nu prea cred. Amândoi avem un dușman comun. Asta se poate. Hasan Abdulabi. Cine este? El deranjat la tine afacerea, ai să vezi, și călcat la mine teritoriul. Am înțeles.